Salut! Bine v-am găsit la un nou vlog, la o nouă modificare. Astăzi am să mă apuc de modificat ceva ce îmi doream de mult să modific și acum a venit momentul și mașina potrivită pentru această modificare. Și anume, am să vă arăt imediat. Apropo, am cumpărat fețele astea de uși. Sunt modelul cu crom. Ce spuneți? Le schimbăm pe astea și să le punem pe alea? Doar pe partea față sunt. Astea sunt deja îmbrăcate în piele, dar îmi plac foarte mult modelul ăla de acolo. Deci le păstrăm pe astea sau le punem pe alea. Acum hai să vă arăt exact despre ce vom vorbi astăzi. Deci, momentul mult așteptat. Vom modifica mânerele și vom pune lumini în mânere, la modul ceva mai profi, să zic. Am văzut pe internet că mai sunt colegi cu Forduri care au dat gen aici o gaură, au băgat un LED aici și ar lumina în ușă, în decupătura de la ușă. Eu însă nu vreau să fac lucrul ăsta. Am de aici, am o pereche de mânere pe care le-am primit pentru test, așa că m-am apucat de treabă. Am decupat de aici o bucată, să văd cam cum ar ieși. Ok, va intra aici plexiglas, iar pe plexiglas vor fi puse niște module de LED-uri. Da, vor fi tăiate câte 3, câte un modul și se vor încadra perfect în spatele plexiglasului. Un singur modul, da, va veni perfect. Deci va trebui să decupăm aici, să dăm forma asta frumos, după care să pregătim plexiglasul. Va trebui să încălzim plexiglasul, să-l mulăm, pentru că e puțin curbat aici mânerul. După care eu nu voi scoate cablurile pe aici, voi da o gaură pe aici și voi trece cu cablurile în partea aceasta. După care vom trage instalația în uși, mai ales în ușile din spate, unde nu avem cablurile, firele pentru așa ceva. Va trebui trasă instalația. Deci va fi un vlog destul de lung și de interesant, spun eu. Bun, mă apuc de treabă. Am dat cromul jos de pe mâner. Voi proceda la fel cu toate mânerele. Cromul se demontează în felul următor. Avem un șurub aici și un șurub aici, după care tragem de crom în sus. Mânerele vor fi vopsite la culoarea mașinii, albastru închis, după care voi pune din nou cromul pe ele. Acum vom încerca să le tăiem cât de simetric putem. O să folosim un Dremel. Deci ne punem să le găurim. Bandă de izoler pe stel și gata. De acum începe
distracția că nu avem loc să băgăm nici pila. Da? Nu am loc, o să mă chinui mult aici. Vreau să le fac să fie cam la aceeași dimensiune. Și o să încercăm să le facem cu un set de ăsta de cutere de la Lidl. Am luat setul ăsta acum ceva timp, cred că l-am de vreo 2 ani. Ia să vedem. Da, de la Lidl sunt foarte bune. O să încercăm să tăiem pe aici colțurile astea și să facem și dăm o formă cum trebuie, că nu-mi plac așa. Deci aici e pasul cel mai dificil. După câteva ore de muncă și câteva pile luate în palmă, cam așa arată. Acum vom încerca să decupăm plexiglasul astfel încât să intre fix aici, iar banda, modulul ăsta de LED-uri va fi pe spatele plexiglasului prins. Apoi voi da câte o gaură pe aici, pe unde voi ieși cu firele. Ne apucăm de plexiglas. Da, ăsta e plexiglasul din care noi vom tăia. Am măsurat deja distanța de aici. Deci vă trebuie distanța în interior, care este undeva de 11,2. Iar plexiglasul, deci rămâne loc și pentru LED-uri. Plexiglasul are undeva la 7,9. Deci va rămâne destul loc. E ok. Am tăiat bucățele de plexiglas, le-am finisat cât de cât, mai am mâine să mă apuc iarăși de ele. Am tăiat 2 bucăți, deci au fost tăiate 2 bucăți așa, da? După care le-am tăiat în 2. Le-am făcut puțin mai înguste, m-am răzgândit și nu avea rost să bag dita mai bucata de plexiglas, așa că vor veni LED-urile așa, iar plexiglasul va veni peste. Mai trebuie decupat, mai trebuie tăiat din el, dar continuăm mâine.
Am început ziua din nou. M-am apucat de continuat treaba aici. Deja am lucrat ceva. Și anume, am făcut deja un modul de ăsta, l-am lipit frumos, pac. După care cablurile astea 3 aici le-am lipit cu picătura. Le-am prins între ele cu picătura. Da? Două plexiglasuri de astea deja le-am pregătit. Cam așa vor veni. Le-am încălzit puțin și le-am ondulat ca să vină după mâner. Deci cam așa va veni. În momentul în care eu mă voi apăsa pe el, va intra forțat acolo. Gaura am dat-o aici. Și acum provocarea va fi să scoatem cablurile aici. Și cablurile vor trebui scoase pe partea asta. În momentul în care vom băga modulul cu tot cu LED-uri, va trebui să tragem cablurile, apoi să clipsăm modulul. Aici vom căuta niște mufe, să văd ce mufe găsesc prin garaj și vom face totul cum trebuie. Ia uitați ce iese dacă aveți răbdare. Deci abia aștept să le văd montate. Da, va mai dura. Cam așa arată ele. Da, cablurile trase frumos pe aici. E la nivel tot. Vor fi vopsite. Și vor fi vopsite în felul următor. Vom izola aici partea asta cu bandă, vom decupa cu cutterul frumos pe lângă, vom da vopsea la toate mânerile, după care vom da banda jos și vom trece cu lacul pe deasupra. Deci lacul vom da peste tot. Și în momentul ăla aici se va nivela absolut tot, nu va mai intra absolut nimic. Cam asta va fi treaba. Doar mânerul ăsta mi-a luat undeva la 2 ore, cam așa. Mă voi apuca și de restul, să lipim modulele astea de LED-uri.
Le-am terminat de montat pe toate 4. Haideți să vă arăt și cum arată înainte să ne apucăm de vopsit. Sunt perfecte la nivel. Toate sunt la nivel. Acum ne vom apuca să le vopsim, iar de mâine ne apucăm să le montăm. Două mâini de lac pline, cam așa ar trebui să arate. Și avem și pleoapele.